Hei, neața dragilor și bine v-ați la un nou video. În sfârșit avem în față noul și genialul Assassin's Creed Black Flag Resynced și vreau evident să facem ca de obicei proba de performanță pe PC-ul meu cu RTX 4090 cu un procesor Reno 14900 KF și 64 de GB de RAM la 5600. O să trecem ca până acum prin toate setările și combinațiile ca să ne dăm seama cât de bine este optimizat acest titlu mult așteptat. Tot gameplay-ul o să fie înregistrat evident prin Elgato 4K direct în ProRes 422 LTE pe Mac ca să nu pierdem nici măcar un strop de FPS și performanță. Nu mai pierdem vremea, haideți în Caraibe, Lego! Na bueno, dragilor, suntem în joc, nu pot să cred, arată superb și haideți să intrăm, să facem pentru început setările. Începem cu rezoluția nativă în ultra-wide, deci fără niciun ajutor de la AI, fără upscale și fără frame generation. În rest, astea sunt setările pe aici, am dezactivat motion blur, iar la setările de grafică, absolut tot ce se poate îi la ultra și maximum. Unele îs doar high, dar atâta permite jocul, deci nu ține de placa video sau astea, unele efectiv îs doar high și atât. Deci aici avem Ray Tracing modul pe Extended, avem Standard și Off, eu l-am pus evident pe Extended, iar aici la Overall Preset putem să punem direct fără să ne mai complicăm, deși chiar dacă îl pui aici pe Ultra High, nu toate sunt pe Ultra High, trebuie să le mai pui și tu manual, în fine. În ce îmi place foarte mult îi că avem și mod de handheld, asta o să vorbim mai mult în videoul următor pe care vreau să-l fac pe ROG Ally, să vedem cum rulează minunăția asta de joc pe consola aia, deci super tare că avem optimizări și pentru consolă, dar da, nu mai pierde vremea în meniul ăsta. Haideți să intrăm în joc să vedem cum îi de optimizată minunăția asta. Lego. Și am ajuns, dragilor, în Tortuga. Nu, în Havana. Și pentru început, după cum v-am spus, suntem în ultra-wide, fără niciun ajutor de la AI, cu TAA, ăsta e modul de anti-aliasing default și da, rezoluție full și fără frame generation, sharpen pe 50%, iar în rest toate la ultra, cum v-am mai spus. No bueno. Și să vedem câte cadre pe secundă avem sub 60, deci nu-i o mare surpriză că fără AI nu prea poți face o experiență foarte genială, dar da, fiți atenți, suntem în ultra-wide și Tortuga și Havana arată absolut genial. Fiți atenți, Ray Tracing în belți și în apă, efectiv, wow. Și înainte de toate trebuie să ne aruncăm și în apă, evident. Fiți numai atenți, efectiv nu se poate. Aici nu e o zonă nu știu cât de genială, răcoros de fine. Fiți atenți, avem ăstea, cum le zice, corale, avem peștișori, fiți atenți în adânc cum arată, efectiv wow. Și putem cu modul ăsta să și căutăm comori, în fine, cam așa e sub apă. Hai să ne întoarcem pe uscat. Doamne, ce frumos arată când ești din apă, wow. Haideți să mergem în continuare, efectiv cât de super poate să arate, fiți atenți, balta aia din stânga, jeez. Wow. Deci, cam așa e, fără niciun ajutor de la AI, în zonele astea. Evident că avem shimmering și artefacte specifice jocului fără anti-aliasing, dar și TAA-ul ăla face o treabă cât de cât decentă. Ce face nenea? Dorme la umbră, mamă, fiți numai atenți, clădirile și atmosfera, efectiv, ceața asta și praful și toate, efectiv, wow. Fiți atenți aici, cât de frumos arată, what, trebuie să mă întorc un pic. Bro, nu-mi tăia calea. Efectiv, lumina și tătes la un super relativ. Am jucat un pic și versiunea originală Black Flag. Și da, arăta frumos și aia, dar ăsta îi cu totul alt univers. Numai belțile cât îmi plac, wow. Și poți să te bazi de oameni și ceea ce îmi place enorm, nu știu dacă o să găsesc acum, dragilor, putem să dăm la găini de mâncare. Nu se poate așa ceva, nu găsesc găini, dar cam așa ar fi. Efectiv poți să dai de mâncare la găini și la alte animale și chestii, wow. No, bun, dragilor, am făcut primul traseu și avem tot până de la 55 de cadre pe secundă până pe la 60, nu m-am uitat exact, dar cam asta e experiența. Haideți să trecem la următoarea setare și anume să activăm un strop de anti-aliasing mai calitativ și anume DLAA. Dăm apply, adică nu putem să dăm apply că s-a activat automat și da, nu mai avem nimic altceva în plus decât anti-aliasing-ul de la DLSS și deja fiți atenți că arată mult mai cizelat și frumos jocul, tot la aceleași cadre pe secundă. Avem, auleu, am scăzut până la 5.3 bro, 5.2, se poate vedea că rezoluția nativă cu un pic de anti-aliasing ca lumea de la DLSS arată divin. Fiți numai atenți, atmosfera și toate animalele și particulele și ceața asta de la soare, wow.
pur și simplu cât am așteptat să apară jocul ăsta, să ne putem delecta vara, unde altundeva decât în Caraibe, în Tortuga și la tărâmurile pe unde frecventează Jack Sparrow. Mamă, fiți atenți, what? Și căruța asta, ce fain arată, texturile și toate maxim de frumoase. Și, deci da, cam 60 de cadre pe secundă avem când umblăm prin oraș. Asta e cam cea mai greu de încărcat zonă. Îs foarte multe NPC-uri și tăfel. Uai, de viața mea ce înaltă e asta, am crezut. Uai, ce m-a speriat. Și da, îs foarte multe clădiri, texturi, belți, de asemenea animale, particule și de tot de încărcat, iar 4090 face față chiar foarte bine. Nu cred că m-am întors în același loc, dar vă dați seama în mare cam care e ideea cu DLA-ul. No, bun, am văzut și asta și eu tot o să vreau să găsesc o găină să vă arăt cum putem da mâncare la găini, dar se pare că universul mi împotrivă, așa că o să trecem din nou la următoarea setare. What, acolo fulgeră, what? Bro, aici ai soare. Cred că la final o să lăsăm să vină și furtuna, să vedeți cât de genial arată că mie furtuna. Îi vântul ăla dinaintea furtunii. O, mă, ce superb arată. Haideți să facem setarea și anume să activăm în sfârșit un pic de ajutor de la AI și anume DLSS pus pe quality. Nu folosim frame generation încă, restul setărilor toate sunt la fel și... wow! Avem o creștere destul de OMG, avem deja 70, 75, 80 de cadre pe secundă, o scăzut ușor la 69, dar fiți numai atenți, am câștigat vreo 20 de cadre pe secundă doar cu DLSS-ul pus pe quality și sincer să vă spun, e un pic mai soft imaginea, nu e așa de sharp ca și cu DLA, dar îi jucabil și absolut superb de frumos. Am înțeles că nu avem DLSS 4.5 decât DLSS 4 în jocul ăsta, așa că va trebui să ne mulțumim cu ce avem și sincer eu sunt foarte, foarte mulțumit să am 75-80 de cadre pe secundă în Havana. Fiți numai atenți cât de frumos și da, un pic se vede un pic de shimmering când trec NPC-urile prin baltă, adică nu în baltă, în reflexia lor, fiți atenți să vede un pic cam nașpa, dar nu ar trebui să le vedem alea. Hai să vedem textura la fân, arată superb, se vede evident că e un pic mai mică rezoluția, deci nu e rezoluție nativă, dar sincer să vă spun, e mult mai plăcut de jucat așa. What, ăștia se iau de mine. Deci da, fiți atenți, în interior la Havana avem 75 de cadre pe secundă numai cu DLSS-ul pus pe quality. Efectiv, wow. Și ce frumos, wow, și reflexiile, bro, și lumina. Și eu nu pot găsi găini, dar aia e altă problemă personală. Nu o să mă bat acum cu nimeni, fiindcă n-are rost și o să îmi sară toată harta în cap. Cam asta îi cu DLSS-ul pus pe quality în Havana. Acolo văd o găină. Nu erau... erau hârtie, bro. Nu, bueno, și astea fiind făcute, vai de mine, iar vine furtuna, adică aceeași furtună vine că te dăm aceeași salvare din nou și din nou, dar fiți atenți, noroi, oare rămân urme noroi? Da, dragilor, rămân și urme noroi care dispar după o secundă. Super. Să facem și setarea pe care am uitat să o încerc, contează enorm, și anume să lăsăm pe rezoluție full, deci rezoluție nativă cu anti-aliasing și să activăm frame generation pe 2x. Să vedem câte cadre pe secundă avem așa, ar trebui să fie cea mai bună claritate, fără mari artefacte, fiindcă baza de FPS îi în jur de 60. Deci avem 104, 96 și eu artefacte nu prea văd. Poate un pic când mișc camera și să vede pe conturul lui Edward, pe marginea conturului lui, poate să pot vedea un pic urme de shimmering, deci artefacte din alea de la Frame Generation, dar da, dragilor, asta e cea mai faină variantă de a juca cu DLA și Frame Generation, efectiv rezoluție full și Frame Generation ca să ne ajute un pic la cadrele pe secundă care erau 55, 60 și așa avem 93, 95 până la 100, deci efectiv dublu. E super jucabil, claritatea e superbă și atâta timp cât cadrele pe secundă îs peste 60 sau în jur la 60, experiența cu Frame Generation o să fie una perfectă. Deci da, fiți atenți, eu nu prea văd artefacte absolut deloc, rezoluția în belți și ea nativă, deci nu avem probleme ca și cu DLSS-ul pus pe quality. Să vedem rezoluția la fân, absolut superb. Fiindcă e rezoluția nativă, deci absolut arată perfect. Avem și afișele alea de pe pereți care le putem citi mult mai ușor, fiindcă nu avem upscale și literele nu sunt răstălmăcite de către AI. No, bun, hai să mai mergem un pic. Avem 105 cu DLA, efectiv, wow.
aș putea să joc așa. Doar că evident că sistemul e un pic mai solicitat, făcând la rezoluția nativă toate treburile, dar e super jucabil așa și fiindcă nu-i multiplayer sau competitiv, nu ne afectează latența. Da, deci absolut perfect, 50 sau 45 până la 50 de milisecunde, eu efectiv nu o simt deloc, probabil și din cauza că folosesc controller pe Bluetooth, dar da, nu simt deloc latența asta și foarte, foarte jucabil, deci da. No, bun, am văzut și asta și what, în salvarea asta nu vine? Ba da, vine furtuna și în salvarea asta, wow! Ne-am întors în port și haideți să activăm ceea ce îmi place mie cel mai mult să joc, chiar dacă mai scade un pic din rezoluție, dar da, cea mai bună variantă de a juca acest joc îi cu DLSS-ul pus pe quality și evident cu frame generation 2x sau 4x în funcție de cât aveți, dar da, acum o să încercăm cu 2x, haideți să vedem câte cadre pe secundă avem la maxim de ajutor de la AI. Și avem 127, 125, wow! Efectiv îi maxim de fluid, arată superb și da, așa poți juca jocul ăsta, chiar dacă n-ai nevoie de 5 milioane de FPS, nu-i competiție între nimeni și reflexele din baltă sunt la rezoluție decentă, nu știu de ce unele personaje zici că sunt fantome, dar no, AI. Deci da, aveam 127-125 acolo în port, iar acum prin oraș, haideți să vedem rapid, înainte de a merge în oraș, să vedem câte cadre pe secundă avem dacă ne țăpăm în apă. Tu la ce furtună vine de acolo. Bro, sare odată. În apă avem 130, evident dacă o să ne băgăm sub apă, aici sunt mult mai puține chestii de încărcat și avem 140-130. Artefact eu nu văd, fiindcă crește și baza la FPS. Fiți numai atenți cât de superb, efectiv genial. Și când ne ridicăm... No, bro, zici că n-ai mai avut aer. Avem 120 de cadre pe secundă și în Havana, în interiorul satului sau al locașului, a orașului. Mamă, câte particule și... De fapt, ele nu sunt particule, că sunt păsări, da? Nu mai contează. Fiți atenți ce frumos arată și artefacte, să vedem dacă avem în jurul lui Edgar sau Edward, cum îl cheamă. Eu nu prea văd, evident că sunt un pic, poate, dacă... Te uiți atent. Suntem atenți la reflexia lui Nenea. Bro, ești fantomă sau nu? What? Eu am intrat cu mâna în corp. În fine, nevermind. Ce frumos să mișc. 135 de cadre pe secundă în Havana. What? Să vedem textura la fân. Da, să vedem un pic că nu e rezoluție nativă, dar n-ar trebui să ne incomodeze. Putem citi, wow, putem citi și afișele de pe pereți, ceea ce e un bonus. Nu știu cine citește așa ceva, dar... Dacă vreți să o faceți, puteți. Drankards. Bro, ăia-s bețivii satului. Ce-am eu cu ăia? Fiți atenți aici, ce frumos arată, wow. Și când miști rapid, eu nu prea văd. Hai să vedem artefacte dacă învârtim cu ăla de pe mijloc. Nope. Deci implementarea în jocul ăsta a DLSS-ului și a frame generation-ului îs top. Eu zic că e top. Și am venit în zona unde ne încheiem testul. Cam ăsta a fost cu DLSS pus pe quality și cu frame generation 2x. Haideți să trecem la următoarea setare. Ne-am întors în port și haideți să activăm și DLSS-ul pus pe performance. Nu prea îs fan, adică deloc l-a pus DLSS-ul pe performance, dar poate unii dintre voi ați vrea să vedeți, deși aoleu scade foarte mult rezoluția și fiindcă nu avem DLSS-ul 4.5, nu cred că o să beneficiem foarte mult de claritate sporită. Deci da, poate vreți să vedeți rapid și cum e așa. O să punem pentru început DLSS-ul pus pe performance singur, fără frame generation, toate setările la ultra și să vedem câte cadre pe secundă avem așa. Se vede cam nașpa și sincer de la 75 sau cât la 82, 84, 85, 10 cadre pe secundă în plus, eu zic că nu merită să jucăm în halul ăsta. O să trec rapid prin setarea asta ca să vede chiar... Aoleu, da, se vede foarte, foarte soft și cu artefacte tipice de la AI. Ăsta de pe mijloc cu cercul nu prea avem artefacte, dar să văd shimmering din ăla în depărtare, fiți atenți acolo la frunze, aoleu. Deci da, nu ar fi de jucat așa decât dacă, nu știu, vrei maxim de cadre pe secundă, dar decât să joci așa mai bine nu joci, cam sub orice critică, dar așa e cu DLSS-ul pus pe performance. În depărtare se vede foarte, foarte rău, aoleu, bro, not fun.
mai ales că am și monitor mare, textura la fână vai de mine, nici nu cred că mai vreau să mă uit pe pereți. Bro, cum îți pereții? Da, scrisul mare și ăla de bel înțelegi, în fine avem belțele și toate cele, deci da, în general nu-i de recomandat în titlul ăsta cu DLS-ul spus pe performance și haideți să activăm rapid și frame generation împreună cu DLS-ul pus pe performance, să vedem cât de multe cadre pe secundă putem obține așa, dăm apply și haideți să vedem câte cadre pe secundă avem. Și boom, avem pe la 142, 140, 40, da, 30, aoleu, am scris la 130, ok. Deci da, în port cam atât avem și da, în depărtare se vede sincer sub orice critic, aoleu, bro, când s-o ridica păsările alea, ori am văzut aiureli, dar not fun. Probabil pe YouTube nu o să se vadă mare diferență, deși cred că în așa hal de nehal îi DLSS-ul pe performance, încât și pe YouTube o să se vadă cu compresia aia, diferența și neclaritatea și toate alea. Efectiv ce urât arată în depărtare, efectiv textura aia de shimmering tipică AI-ului, o urăsc. Dar nu avem încotro. Până oraș avem evident maxim de cadre pe secundă, dar decât să joc așa mai bine îi dau uninstall, sincer. Toate astea sunt la fel și cum îi zice afișele cu wanted. Dă-te bro, eu fac teste aici, nu vezi că trec. Îmi place foarte mult că poți face și pickpocket la unii, lovindu-te așa de ei. Sau cel puțin în varianta aia de bază a jocului originală puteai. Nu știu acum n-am jucat în așa hal încă să ajung să încerc și aia, dar cam așa îi. Suntem înapoi în port și aveam evident 150 de cadre pe secundă în orășel, iar aici în port mai scădem pe la 130 și cam aia îi. Dă-te bro. Ne-am întors în port și haideți să facem ceva foarte interesant și anume să dezactivăm Ray Tracing-ul. Deci momentan avem ajutor de la AI pe DLSS Quality și Frame Generation 2X, iar acum o să închidem de tot Ray Tracing-ul. Ok, hai să vedem cum arată și cum se mișcă. Sper că nu arată ca și... Wow! Deci avem 140 de cadre pe secundă. Vreau să mă asigur că așa îi. Mi se pare că tot la fel de fain arată. Până o să ajung lângă o baltă, probabil. Deci da, Ray Tracing-ul pe off, iar chestiile de la Ray Tracing îs dezactivate. Ok, no, hai să vedem. Deci da, avem 130, 140. Bro, n-are așa mare impact ca și în Forza Horizon, de exemplu. Apa arată decent, iar belțile, aoleu, e numai se vede că e ud, dar nicio reflexie în baltă. Bro, not fun. Deși, sincer să vă spun, dacă nu mi-ar fi arătat cineva setările și mi-ar fi arătat doar cadrul ăsta, nu prea mi-aș fi dat maxim seama, dar da. Hai să vedem în baltă și da, avem doar niște reflexii banale și standard a clădirilor din zonă și probabil dacă vin NPC-uri sau alte particule sau chestii, așa ceva nu o să vedem. Hai să vedem dacă trece doamna până apă. Are reflexie doamna. Ok, are, dar rezoluția reflexiei îi la fel ca și nucile astea de cocos de pe podea. Să vedem la fân dacă avem Ray Tracing. Cine vrea Ray Tracing la fân, bro? Ok, afișele. Dar da. Și aveam 160, aoleu, n-am fost atent neapărat la cadrele pe secundă, dar avem 160 până oraș. Ok, deci cam ăsta e principalul motiv pentru care ai dezactivat Ray Tracing. Și încă arată destul de decent belțile, îți dai seama că-s belți. Sau gheață. Gheață vara în Caraibe. În fine, dar da, aveam 160, cred că posibil, n-am fost atent, dar cred că am ajuns și pe la 167 de cadre pe secundă, deci maximul pe care mi-l afișează monitorul meu fără să facă screen tearing. Ok, merem și în apă, eu i-am încălcat peștele. I-am încălcat peștele în picioare, ok. Hai să vedem în apă cum arată. Și-a fost glitch-ul ăla sau... Și în apă, nu cred că aveam neapărat nu știu ce reflexii în apă, dar... Aici, dacă ne uităm în jos, am ajuns la 167 de cadre pe secundă, dacă ăla ar fi fost obiectivul nostru, dar nu îi. Ce-am descoperit? Nonic începe să și plouă. Deci da, e un pic mai standard și banală chestia cu reflexiile, dar dacă vrei cadre multe pe secundă și să folosești maxim herții aia de la monitor, cam asta e soluția, dragilor. Hai să trecem la următoarea setare. No, băi, dragilor, suntem în port și haideți să băgăm pe foc și anume să punem în 4K 4090. Bun,
selectăm aici, noroc că de la Elgato mi s-a activat rezoluția aia, deci da, suntem cu totul la maxim, absolut ce se poate și dăm 4K, dăm save, toate setările sa ultra. Hai să vedem dacă ajungem la... Ok, 120 de cadre pe secundă. Ok, nevermind 100, ok, nevermind 90. Lol, dar fiți atenți bine, o să se vadă cam ciudățel fiindcă îi downscale la 1440p, dar ideea de bază îi că așa rulează în 4K. Ne interesează cel mai mult cadrele pe secundă și anume 100. Și da, 4090 până la urmă îi o placă pentru jucat în 4K, doar că n-am monitor 4K, mai mult dau pe o rezoluție ultra-wide, mai ales și la lucru sau la ce mai fac, sau orice joc arată absolut superb în ultra-wide, dar sincer să vă spun, claritatea dată de 4K, wow, nice. Doar că așa de ciudat mi se pare, bro, și texturile și what, reflexiile în apă îs altele la 4K, wow. Ok, și aici fân în 4K, să vedem cum arată. Aoleu, fân în 4K. Shish! Postere în 4K, aproape poți citi literele alea mici. Bine, dacă te apropii. Panderia Micuel, cine e ăla? Bro, ăla să ținea de umăr. A perdit-o nimic. Și da, până interior la Havana avem 117, 122, 120, ok. Probabil în scene mai complexe și cu lupte și cu toate cele am scădea poate pe la 90. Dar, da, îi super în 4K absolut și o să vreau să încercăm, după cum v-am spus, și fără niciun strop de ajutor de la AI să vedem cât duce în 4K RAW 4090-ul meu. No, bun, astea le-am zis, astea le-am făcut și haideți, dragilor, să trecem eu, iară vine furtuna. No, bueno, ne-am întors în port și haideți să dezactivăm complet AI-ul și anume DLSS-ul și Frame Generation. Rămânem în 4K cu toate setările la Ultra, punem pe TAA și Native AA și Frame Generation pe Off. Hai să prăjim placa asta video. Și avem OMG 40 de cadre pe secundă. OMG. Choppiness, dar cred că dacă l-ai blocat la 30 de cadre pe secundă ar fi chiar decent, aoleo. Da, bro. Deci dacă chiar vrei să faci screenshot-uri, așa le faci. Bro, cât de frumos arată. Și evident că pe console probabil este și mod de fidelity care rulează în 30 de cadre pe secundă, deci n-ar fi mare problemă. 44, 40, ok, sincer, cum n-am avut până acum PlayStation 5 Pro și acum am, evident, în fine, am mai jucat la 30 de cadre pe secundă și m-am obișnuit un pic cu ideea de a juca la 30 de cadre pe secundă, deși în 2026 suntem, aoleu, am uitat anul, nu prea mai ce căuta cu 30 de cadre pe secundă nicăieri, dar bro, cât de clar se vede fânul în 4K RAW, jeez! Și afișele în 4K. Wow, unde e domnul care se ținea de umăr? Ok, belțile cum se văd în 4K RAW. Și aici nu e nicio baltă, bro. Fiți atenți aici. Wow, efectiv, zici că e oglindă. Toate frunzele să văd. Toate frunzele. Hai să vedem când trece nenea. Nu înțeleg de ce unele NPC-uri. Senior comic, ce? Ioi, ce ciudat să vede. Nu înțeleg de ce unele NPC-uri când trec pe lângă o baltă zici că sunt fantome în baltă, dar nu mai contează asta. Ce mai vreau să fac îi să blocăm la 30 de cadre pe secundă și să activăm și motion blur. Trebuie să încerc și asta să vedem cum arată. Deci da, suntem așa și FPS limit punem la 40-30, ok. Și o să activăm și motion blur ca să ne ajute un pic cu imaginea din cauza că avem 30 de cadre pe secundă. Aoleu! Nu pot juca așa, aoleu, nu pot să joc așa. Bro, ce ai de viața mea, mă. Vai, mi se face rău și eu n-am problemele astea. Bro, nu pot să joci așa. Ai de viața mea, nu. Dureros. Nu, never. Hai să vedem numai blocat la 30 de cadre pe secundă fără motion blur. Cred că nu s-a dezactivat more. Ba da, s-a dezactivat. Ok, dragilor, eu n-aș putea juca așa, nu. Prefer artefactele de la AI, da, așa nu. Așa sincer că nu. Deși stabil, complet stabil. Nici când ne mișcăm rapid nu văd scăderi, dar
Poate am trecut eu cam brusc de la 160 la 30, dar mi se pare efectiv sub orice critică și și motion blur-ul e doar on și off, măcar dacă ar avea un slider, probabil pe la 50% motion blur ar fi ajutat un pic la experiența asta, dar sincer să vă spun, în modul actual numai screenshot-uri poți face, că de jucat n-ai ce. În fine, dragilor, pe final de video haideți să trecem înapoi la maxim de cadre pe secundă. No, bine, dragilor, ne-am întors în Havana, fiți atenți pe vârful unei clădiri, care e biserică sau ce e? Nu-i frumos să stau acolo, dar fiți atenți, dragilor, ce frumos arată și nu mă pot opri din mirat. No, bine, dragilor, cam ăsta a fost Assassin's Creed Black Flag Resynced pe 4090 cu i9 14900 KF și 64 de GB de RAM, cum v-am mai spus, arată absolut de vis și în modalitatea asta cu maxim de ajutor de la AI, dar cu toate absolut la ultra, sincer, așa poți să te distrezi, să te bucuri de Caraibe, Tortuga, Rom și toate cele la maxim de cadre pe secundă. Fiți atenți, asta parcă e tablă, bro, asta e... ok, să mișcă un pic, e foarte întinsă. Mulți frumos pentru vizionare, nu uitați să vă abonați la canal și să loviți cu o sabie de pirat cu buton de like și clopoțel de notificări ca să fac foarte tare din ghibumi când o să mai așa alte videouri cu jocul ăsta genial și alte live-uri de asemenea unde o să ne distrăm de minune și o să facem tot ce se poate în jocul ăsta, efectiv la ador. Am mai zis eu de multe așa, dar ăsta chiar la ador și o să ne distrăm genial. Deci da, dragilor, mulți frumos pentru vizionare, începe ploaia și ne retragem, așa că da. Mulți frumos, dragilor, ne vedem în video sau live următor cu Assassin's Creed Black Flag Resynced. Take care și bye bye!